echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harpur, iar astăzi vom vorbi despre gândirea magică. Gândirea magică, acele expresii de genul am visat că o să am accident de mașină și am avut. Dacă îți dorești suficient de tare să fii președintele României, vei fi. Dacă mi-am dorit să moară cineva, ce să vezi, a murit. Tot în acest capitol intră și pisica neagră poartă ghinion și de asemenea, dacă mi-au pixul norocos la examen, voi lua examenul. Mă și amuză, mă și îngrijorează astfel de idei și de cogniții în care oamenii obișnuiesc să creadă. Până la 9 ani, acest mecanism este un mecanism sănătos. Este încercarea copilului de a da un sens acestei lumi prin operaționarea condiționată. Adică este un proces de învățare printr-o asociere a unui fenomen cu ceva ce se întâmplă oricum. Pentru că am călcat cu piciorul drept când am intrat pe ușă, mi-au mers bine lucrurile. Dacă mi-a trecut pisica neagră prin față, am avut ghinion. Adică sunt niște asocieri de care copilul are nevoie pentru a oferi sens unei lumi pline de necunoscute și de amenințări. Se întâmplă în mod natural, spontan, prin această învățare, prin raportare și adaptare la mediu, dar, repet, într-o perspectivă de frică și de necunoaștere totodată. O frică de necunoscut. Nu știu ce mă așteaptă, nu știu cum se comport, nu știu care sunt limitele, nu știu cât din comportamentul meu influențează exteriorul. De asemenea, este o frică de consecințe. Este o consecință pe care o primesc în afara controlului meu. O consecință pe care nu pot să o anticipez, că urmează să mi se întâmple. Și ca atare este oarecum de neînțeles și o atribui unui fenomen din exterior care nu ține de mine, dar căruia sunt supus să fac față. Mă influențează. Vedeți, este până la urmă o frică de asumare. Repet, copilului până 9 ani îi este firesc, natural, normal să-i fie frică de ceva ce nu cunoaște. Este natural, normal să încerce să asocieze această consecință cuiva în exterior, pentru că de obicei părintele este cel care îi aduce consecințele și efectele. Este cel care îl învață să fie precaut, să se teamă, să se ferească, să se protejeze totodată. Și atunci părintele preia toată responsabilitatea, iar copilul se trezește în postura în care este total descoperit, la totala discreție a părintelui. Pentru că avem în vedere până la 9 ani, adică o vârstă la care copilul abia începe să fie conștient și să se raporteze, dar este în totală dependență de consecința pe care o produce, pe de o parte, mediul, pe care nu-l cunoaște, nu-l poate evalua pentru că mecanismele cognitive nu sunt suficient dezvoltate să facă o evaluare obiectivă corectă, și pe de altă parte, din partea părintelui. De asemenea, este specific copilului de până 9 ani să simtă că are o conexiune specială cu Universul, că lucrurile îi se întâmplă numai lui, adică avem această unicitate pe care o recunoaștem de la Narcise, care este încă normală până la 9 ani. Normală pentru că are nevoie de separare. Însă în formă de adult, această gândire magică, această raportare rămasă la fel, perpetuată, inflexibil,
Este o formă de paranoia. Știu că pentru multă lume este anxiolitic și reduce tensiunea anxietății, pericolului, a necunoscutului, a consecințelor care sunt dincolo de controlul lor. Să aibă această gândire magică, să o atribuie unei forțe superioare căreia se supun. Pe de altă parte, lipsa de asumare a responsabilității în această dinamică, a responsabilității propriilor fapte, a propriilor răspunsuri, este o formă de paranoia, este o formă de desprindere. Rămân captiv în această relație punitivă, imprevizibilă. Nu știu ce mă așteaptă. Nu știu la ce pot să mă aștept. Este o anticipare negativă sub deplasarea responsabilității în anxietate. Mie mi-e frică, eu nu răspund. Răspunde altcineva. Eu doar m-am gândit, el a murit, dar a murit pentru că m-am gândit eu. Adică este o coerență care implică întotdeauna o vinovăție. De asemenea, gândirea magică folosește și ca o modalitate de control în atitudine pasiv-agresivă, o manipulare pasiv-agresivă. Vezi că dacă faci așa, dacă mă superi, o să te blestem, să te îmbolnăvești sau să nu faci copii. Scopul este, hai să te țin. În copil produce exact această gândire magică. M-a blestemat să nu am copii, nu o să am copii, o să mă îmbolnăvesc, o să fiu vai de capul meu că m-a blestemat. Da? Este modalitatea în care se păstrează această relație de dependență prin submisivitate, prin vinovăție, prin dorința asta de a ține controlul printr-un fenomen inexplicabil și incontrolabil. Chiar dacă părintele este cel care face această versiune, folosește această magie ca să producă un fenomen care sfidează legile logicii și ale fizicii. Mulți oameni o să mă acuze de faptul că blestemele există, energiile se transmit, faptul că te gândești rău la cineva, persoanele respective îi creează o stare nasoală și s-a validat că uite s-a gândit și persoana respectivă a sunat și a zis am simțit eu că s-a întâmplat ceva. A nu se confunda conexiunea dintre oameni, așteptările intuitive pe baza experienței de viață cu gândirea magică. Gândirea magică este ruptă de realitate, este ruptă de logică, are elemente de magie și de conexiune care sfidează legile fizicii și ale posibilității. Imaginație care, se dezvoltă pe baza unor mituri dintr-o perioadă de timp care era necunoscută, necercetată, părea ciudată. Oamenii în antichitate spuneau că fulgerele sunt pedepsele zeilor pentru păcatele lor. Și acum, studiind și aflând, fulgerele n-au nimic de a face cu vreo pedeapsă a vreunui zeu. Dar la momentul ăla avea sens prin lipsa de cunoaștere. În zilele noastre există suficientă cunoaștere cât să putem contracara aceste gândiri magice, aceste fantasmări, aceste traduceri până la urmă ale realității într-un mod fantezist. Este absurd să găsim o corelație și să inventăm o corelație între
gestionarea emoționalității de furie, mă simt furios pe cineva și îl înjur și îl blestem, cu faptul că celălalt crede că realmente o să-i se întâmple. Sau trebuie să fiu cu minte ca nu cumva să mă blesteme cineva. De asemenea, există o foarte mare atracție către această parte de vis, pentru că la momentul actual este insuficient explicată, insuficient explorată din punct de vedere științific, deși există, repet, suficiente informații cât să aducă lucrurile pe făgașul lor logic, biofiziologic, pentru că noi visăm oricum și visele noastre sunt expresia a ceea ce rulează în noi. În timpul stării de veche, când suntem treji, conștientul filtrează informațiile, astfel încât noi să avem parte doar de informațiile de care avem nevoie să funcționăm, care ne ajută la adaptabilitate, la flexibilitate și la starea de confort a psihicului. Să putem să obținem scopuri, să atingem obiective, să ne creăm strategii, să ne creăm o calitate a vieții. În timpul somnului, aceste bariere, aceste filtre se diminuează foarte mult. Și atunci ceea ce a pătruns în subconștient și nu a ajuns în conștient, cum ar fi fricile noastre, temerile, îngrijorările, preocupările, suferințele, dorințele, visele de iubire, așteptările, cele pe care nu le recunoaștem în plan conștient, nu avem acces la ele pentru că nu sunt constructive, ele ies pentru că ele există tot timpul în noi. Visăm ceea ce ne dorim, visăm ceea ce ne sperie cel mai tare. Visăm ceea ce avem nevoie să visăm. Este nevoia creierului de a visa. Nu sunt semne din altă lume, nu sunt deschideri către alte căi de comunicare, nu sunt avertizări și traduceri. Avem metafore în vis pentru că chiar și în vis creierul nostru încearcă să ne protejeze și încearcă să ne ofere ceea ce putem duce. Dar e o mare diferență în a visa preocupările într-un mod metaforic și a-mi imagina sau a da curs gândirii imaginice și a spune primesc mesaje dintr-o altă dimensiune sau visul este o modalitate de a ghici viitorul. Avem o mare diferență aici, pentru că ne rupem de realitate și ne blocăm capacitatea adaptativă. Când ne axăm foarte mult pe această gândire magică și ajungem să ne trăim viața conform acestor idei, până la urmă dezadaptative, mai mult ne facem rău decât bine. Chiar dacă la un moment dat, după cum am precizat, are și un rol anxiolitic, ne scapă de tensiune, de presiune, de stres, debușează în această fantezie care se creează. Nu putem trăi în fantezie. Am învățat deja de la Narcisic că viața în fantezie ne decuplează de realitate și aduce o grămadă de disfuncții care ne face să fim inadaptativi și ca atare nu avem cum să fim mulțumiți și fericiți cu viața noastră. Nu putem trăi conform a ceea ce ne imaginăm că ar putea fi realitatea. Nu putem să dăm curs acestor imaginații, indiferent ce motivă, indiferent că ne mângâie cu o dorință pe care ne imaginăm că e reală, cum face narcisicul, indiferent că fugim de o responsabilitate doar pentru că nu știm dacă îi facem față, realitatea este doar una. Și ca să putem să avem calitatea vieții, să putem să facem parte din realitate, trebuie să lăsăm fantezia să rămână o fantezie.
odată cu dezvoltarea funcțiilor neurocerebrale, creșterea biologică a copilului, a creierului său, maturizarea organelor interne, trebuie să lăsăm și copilul să crească, trebuie să lăsăm și mintea să se maturizeze. Mintea blocată în gândire magică este o minte îngustă, fără perspective. Trăiește în frică, supusă improvizației, impredictibilului, fricii, pedepsei. Mintea care se maturizează se deschide și câștigă oportunități, găsește soluții, are strategii să facă față realității, să obțină fericire, iubire, satisfacerea nevoilor, să poată trăi armonios în lume, în viață, cu propria persoană. Este extrem de periculoasă gândirea magică, nu numai că rămânem infantili la un nivel cognitiv, ci pentru că ne blochează și ne taie șansele de a trăi în realitate. Iar realitatea este singurul lucru pe care îl avem. Fantezia este un vis și toate visele se termină. Mai puțin sau mai mult, mai devreme sau mai târziu, dar ele se termină și cu cât durează mai mult și cu cât este investită mai mult, cu atât este finalul mai dramatic. Vă doresc multă realitate și multă fericire în armonie. Psiholog Elena Harpur, gazda dumneavoastră, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.